Hello everybody, I'm Antonia from Romania and today I'm going to show you how to make a traditional Romanian dish, mucenici. Mucenici is mainly served on the 9th of March when we celebrate the Day of the 40 Martyrs. Mucenici can be associated with a sweet soup. For making the mucenici, we will need warm water, salt, sugar, yeast, and flour. Usually for making mucenici, all the family is brought together. So here I have my little brother Horia, who is going to help me. Țara noastră, dulce pajiște albastră, aripă sculptată în dor de lumina ochilor. Țara noastră, dulce pajiște albastră, aripă sculptată în dor de lumina ochilor. Dacă-i dor, nu-l stingi cu apă, dacă-i timp, nu-l poți întrece, dacă-i gând, nu-l poți străbate. Noi suntem români, noi suntem români, noi suntem români ca brazii, noi suntem români ca grâul, noi suntem români ca focul, noi suntem români. Țara noastră e a noastră, vârf de jale și de dor, dulce arșiță albastră ca lumina ochilor. Țara noastră, dulce pajiște albastră, aripă sculptată în dor de lumina ochilor. Țara noastră, dulce pajiște albastră, aripă sculptată în dor de lumina ochilor. Țara noastră, dulce pajiște albastră, aripă sculptată în dor de lumina ochilor. Țara noastră, dulce. These are our mucenici. You can try it yourself. It's a very easy recipe, but we would like to make them for you if you come to Romania.